Bravo! Oprim așa. Hai, du-te din mormanul celălalt. Nu-i tot asta. Du-te de acolo, din mormanul ăla. Du-te, mă, de acolo și ia. Hai, dă de acolo. Tara. Dă de acolo. Bag-o în cutie. Băi. Adu-l la cutie. Nu prea nimerești. Și cam prostovac. Bravo. Hai, du-te acolo și adu. Hai. Hai, adu-l la cutie aici. Bravo. Hai și restul. Du și ia și restul. Hai la cutie. Așa, fată, bravo. Uite, acum nu-ți mai zi nimic, ia să vedem. Hai. Du-te și ia. Nu de acolo. Hai, du și ia. Și adu la cutie. Poftim. Bravo. Hai, du-te și ia. Hai, du-te și ia și pune la cutie. La cutie. Așa, bravo. Hai, du-te. Nu de acolo. Acolo. Bravo. Vezi și dexteritate capătăm noi. Hai. Hai, următoarea. Așa, mă, bravo. Hai. Hai, următoarea. Hai, următoarea. Hai, tare, du-te. Nu de acolo, mă. Iar încurci grămezile. Hai. Hai, ți cam lene. Hai, du-te și adu unul de acolo. Bravo. Hai, următoarea. Hai că mai e puțin, mai e 3. Hai, nu de acolo, din grămada aia altă. Hai, Tara. Tara. Hai, du-te, mă, și adu la cutie. Te-ai plictisit? Lași tu 3 jucării acolo? Hai. Hai, adu la cutie. Hai, adu la cutie, bagă la cutie. Bagă la cutie. Bagă la cutie, mă. La cutie. Bravo. Hai, și alte 2 și gata. Hai, du-te. Hai. No. Hai. Bravo. Hai și caracatița și gata. Hai și caracatița. Hai, nu de acolo. Măi, nu aia, mă. Pune înapoi acum. Pune înapoi la cutie. Pentru asta ești depunctată, nu e nimic. Hai, du-te și ia caracatița de acolo. Ultima. No, du-te și ia caracatița. No, du-te și ia caracatița. Hai, adu la cutie. Păi, pune la cutie. Așa, bravo. Misiune îndeplinită. La revedere.